Salutare, fraților, și bine ați revenit înapoi pe canalul meu și nici nu știu dacă e voie să intre aici, dar nu mai e nimeni, efectiv. Și o să vă arăt. La cetate! La cetate! Cetatea turist, da? Și turnul Măgurele, da? Și e foarte frumos aici, efectiv. S-a deja făcut fleașcă, e efectiv caniculă. Măcar 30 de grade, că eu mor aici. Și e foarte, foarte frumos să vedeți. Deci nu știu dacă am voie aici. Așa să vedeți. Stai să vă arăt acolo. Acolo. Și aici. În sfârșit. Wow. Nu știu dacă vedeți, dar sunt bani. Sunt acolo bani. Pa, pa!